Dragilor! Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft cu Simo and Emi. Știți că data trecută v-am arătat două capcane simple, dar eficiente, în episodul anterior. Acum o să vă arătăm cum să faceți a doua capcană, cum să o realizați. Pentru cei care nu-și mai amintesc, aceasta este a doua capcană. Așteptăm puțin. Și cum am spus și în episodul anterior, dacă sunteți pe survival, o să sfârșiți foarte tragic. Acum o să vă arătăm cum să faceți această capcană. Ne trebuie TNT, un pressure plate și niște blocuri de construcție. Eu o să iau iarbă ca să camuflez capcana. Și săpăm 3 pe 3, așa, și mai săpăm în jos două blocuri. Opa. Așa. umplem gaura făcută cu TNT Și apoi astupăm cu iarbă. și ca să nu uităm unde am pus-o, ar trebui să ne facem un reper. De exemplu, o să punem cu încă un bloc sus. Așa, și acum spargem acesta și punem așa. Iar dacă nu vreți ca capcana să se declanșeze deoarece a călcat un animal pe el, ar fi bine să o îngrădiți. Cum am făcut la cealaltă, care a explodat. Și acum o vom declanșa. Și aceasta a făcut o gaură mare. Am văzut în comentarii că Sasghisă ne-a scris să facem un model de portal. Așa că noi ne-am gândit să facem modelul de portal care ajungem în Nether. Am făcut în lumea, ca să ajungem în lumea Nether, deoarece în lumea End nu se poate face portal doar pe Windows. Și ca să vedem cum e Netherul, vom intra în el. Așteptăm puțin până se încarcă lumea. Are un sunet cam ciudat. Și s-ar putea să vă sperie. Și acesta este Netherul. După cum auzim, este un gast pe aici. Bine că nu suntem pe survival. Da, iar pentru cei care au versiuni mai noi, de fapt și pe versiunea aceasta putem, doar că trebuie să căutăm cum intri ai și găsit un templu. Și acum mergem înapoi acasă. Și sunt diferiți monstri și o să găsiți mai multe cufere cu tot felul, etc., etc. Și acum o să vă arătăm cum să faceți acest portal. Ne trebuie 12 obsidian și Pentru cei care sunt pe survival. un flint în stil. Așa. Pentru cei care sunt pe survival, obsidian se face amestecând lavă cu apă. Da. Și punem 3 obsidian așa. După aia punem în sus tot 3. Și după aia facem așa. Spargem acesta. Și Dă foc. dăm foc la portal și acesta merge. Este exact ca acesta. Acesta ne va duce și el în Nether. Dar bine, dar înțeles, dacă veți ajunge în Nether și vi se va strica portalul Și nu aveți obsidian și flint în stil la voi, veți rămâne în Nether. Scuzați pentru ce s-a văzut mai devreme, doar că atunci când intri în portal sau ieși, câteodată ți iese Minecraft-ul de tot. Acum o să vă arătăm și o chestie la oamenii de zăpadă. Știm că atunci când se uită la noi omul de zăpadă și intrăm în el, se vede o față zâmbitoare. Așa, cum ați văzut acum, doar că a fost puțin cam rapid, fracțiune de secundă.
Și acum o să vă arătăm și cum să... Îi tăiesc capul. Sau să-i tundiți capul, ca să puteți vedea fața zâmbitoare. Luăm o foarfecă de tuns oile și dăm aici, așa. Și gata. Acesta nu mai Și are așa dobuleac. arată un om de zăpadă zâmbitor. Ei, ce faci, drăguțule? Și am făcut acest Tavan? ca să, dacă cumva se întâmplă să ploaie, ca să nu strivească, deoarece ploaia strivește. Mai exact îl omoară. Da. Și ultimul lucru din acest episod. Este că dacă punem dovlecii, codița lor o să fie întotdeauna spre nord. Așa că dacă vreți să vă orientați și vă pierdeți de casă și știți că casa este înspre nord, puteți să puneți mai mult dovleci și să vă luați după codiță. Și cam atât a fost tot. Așa să vă spunem că în episoadele următoare, am vrea să facem o serie de survival și am dorit ca voi să fiți alături de noi. Cu voi a fost Simo and Demi și ne vedem în episodul următor. Bye, bye!